Deci e o schimbare totală, pot să spui. Totul nou, totul, lași totul acasă și vii aici. Și i-am pregătit pentru ce e mai greu, să zici așa, ca să le fie un pic mai ușor. Și m-au acceptat. Am zis, unde suntem noi patru? Categoric. Deci asta a fost înțelesul de acasă, da, că vin eu și după aceea în familia, da. Și moment acum. Un pic a fost, deci momentul nu pot să-l descriu, a fost super, super, deci cu lacrimi de bucurie. Eu am avut un pic de stres, a fost greu în privința locuinței. Fiind 4 persoane, foarte greu am găsit. Fermită mi-a zis că mă sună, îmi ia legătura, nu m-a mai sunat, am fost așa un pic stresată. N-am găsit și familia era deja aici și într-o zi am primit un telefon, era ziua de naștere a soțului meu și mă sunase acel proprietar și mi-a zis că mai doresc locuința și am zis, da, cum să nu? Mai ales astăzi. Exact. Deci am zis, cineva acolo sus ne-a iubit. Și da, după aceea a fost tot ok, da. Da. Și am zis, da, într-adevăr, este ok un oraș mic pentru copii. Deci ei încă sunt la o vârstă când nu pot să-i expun într-un oraș foarte mare. Deci într-un oraș mare, dacă eu i-aș fi expus, poate erau pierduți. Și asta a fost ideea și mie îmi place orașul, e liniștit, e cochet. Copiii foarte repede se adaptează, deci și sunt foarte mulțumiți de școală, de colegi, de prieteni, au deja prieteni. Băiețelul l-am înscris la o echipă de fotbal pentru că făcuse și acasă și am zis nu vrem să pierdem. Și aia face foarte mult, că e între copii, da. Cu familia, deci cu copiii mergem, stau cu ei ca mai mult timp când îți liberă, dacă au probleme, dacă vor să mergem undeva, dacă, deci timpul meu îl dedic familiei, clar. Gândul al meu și al familiei, de mult, am vrut Germania și nu-mi pare rău că